În materialul de azi ne vom ocupa de acest măr din spatele meu. Este soiul golden și este plantat pe un portaltoi sălbatic de către mine. Iar tăierile pe care le vom face azi vor fi unele de fructificare, de stimulare a dezvoltării elementelor de rodire și de prerodire, astfel încât încărcătura pomului să fie una cât se poate de mare și raportul între vegetație și fructe să fie unul corect. Capacitatea portaltoiului a fost de impregnare a unei caracteristici de lăstărire foarte puternică. Și din acest fapt există o deficiență în dezvoltarea elementelor structurale de prerodire. Iar tot ceea ce o să fac eu azi, și vreau să vă prezint și dumneavoastră, poate sunteți în această situație și vreți ca pomul dumneavoastră să facă mai multe mere decât face în momentul de față, va fi să fac niște tăieri de stimulare a acestor elemente de prerodire și de rodire. Și tot ceea ce trebuie să urmăresc eu în structura pomului este toate aceste muielușe și zmicele pe care le am pentru a genera seva către ele. Predominant, pomul să genereze resursele către aceste elemente pentru a dezvolta acele țăpușe, acei pinteni, respectiv bursele de rod, respectiv vetrele de rod. Și prima dată și primul lucru pe care îl facem, la fel ca în cazul oricărui măr, va fi să îndepărtez total toți lăstarii de tip lacom, adică acele creșteri verticale de vigoare mare pe care le găsim în partea de sus sau pe ramurile de schelet ale pomului. Toate aceste îndepărtări se vor face la iner, adică vom secționa cât mai aproape de locul de inserție al acestora față de ramura mamă. 1-2 mm să rămână, astfel încât să nu mai avem foarte mulți muguri dormind în această zonă care se dezvolte și să nu ne mai dea lăstarii de tip lacom. Lăstarii de tip lacom sunt foarte periculoși și deranjanți oarecum în pomii dumneavoastră, pentru că se cătuiește oarecum pomul de prețioasa sevă. Și în loc să o direcționeze către partea de fructificare, o direcționează către partea de regenerare. Și dacă vedeți dumneavoastră acolo, eu am făcut o reducere, o temperare de creștere a acestui pom și de aceea am lăstarii aceștia puternici și chiar mi-a dat și anticipați în partea de sus. Dar ce să mai povestim? Haideți să începem să eliminăm toți acești lăstari de tip lacom din coronamentul pomului. Și după cum vedeți, am reușit să scot majoritatea lăstarilor de tip lacom din coronamentul acestui pom. Acești lăstari de tip lacom sunt foarte viguroși și au niște creșteri în special verticale. După ce facem acest lucru, mergem în extremitățile pomului, adică în partea laterală, și aici începe secretul. Nu vom mai face sub nicio formă acele prelungiri. Adică mergem către ramura secundară și să-i dăm o finalitate, astfel încât, într-o anumită zonă, în prelungire, acolo unde este permis, facem o scurtare la o mugure pentru o creștere în continuare. Nu! Aici este secretul, luăm camera și vă diferențiez exact ceea ce trebuie să faceți, astfel încât să stimulăm aceste formări de elemente de rodire și de prerodire. Și atunci când discutăm în mod normal despre trăierile normale la pom, ne uităm pe fiecare șarpantă în parte și unde ajungem spre finalul acesteia, spre terminația acesteia, în mod normal noi facem o tăiere pentru prelungire. Adică vom tăia la o mugure exterior, așa cum aș face eu în acest caz aici. Nu. La tăierile de fructificare identificăm pe structura ramurii unde găsim pinteni sau alte formațiuni de rod sau de prerodire, cum sunt acestea. Și venim și facem scurtările lângă aceste elemente și nu mai prelungim sub nicio formă ramura pomului. În cel mai rău caz, putem să mergem și să facem o scurtare într-o anumită zonă la 1-2 muguri. Dar în special, nu vom mai da voie la aceste prelungiri. Pe toată lungimea ramurii, unde întâlnim aceste elemente de prerodire, lăsăm și stimulăm dezvoltarea acestora prin eliminarea acestor elemente de prerodire
și anume a acestor zmicele. Efectiv, acolo unde întâlnim elemente de rodire, cum ar fi această țăpușă sau cum este această bursă, nu umblăm sub nicio formă. În schimb, stimulăm dezvoltarea acestea prin eliminarea la inel a oricărui element care ar putea să-i tragă din seva respectivă. Și în partele terminale, așa cum este această bursă, lăsăm această zmicea care va fructifica. Și așa facem pe tot cuprinsul pomului. Acolo unde întâlnim în partea terminală bursă, lăsăm, nu umblăm sub nicio formă la ea. Ne uităm pe întreg cuprinsul ramurii și nu umblăm la ea. Avem bursă în această zonă, o lăsăm, nu umblăm la ea. Avem bursă în această zonă, o lăsăm, nu umblăm la ea. În schimb, la această bursă, dacă avem această zmicea foarte mare dezvoltată, venim și scurtăm la 3 muguri pentru a stimula creșterea pe această zonă, iar cea care ar putea să o priveze de sevă va trebui eliminată. La fel facem și în acest caz, avem un element de prerodire în această zonă, eliminăm tot ce poate să tragă seva care ar trebui să ajungă în această zonă. La fel facem pe toată structura pomului. Acolo unde găsim aceste zmicele și nuielușe, efectiv ne uităm cum să le facem această normare. Aici avem țăpușe cu elemente de rod, mergem aproape de 1 și scurtăm, astfel încât toată seva să învină numai în această zonă. Și așa facem pe tot coronamentul și luăm fiecare extremitate în parte în acest fel. Acolo unde avem o ramură secundară care merge în prelungire și nu avem niciun element structural, niciun pinte, nici o țăpușă, nimic, ne uităm unde cât mai aproape către tulpina pomului, către tulpina pomului și găsim aici un pinter. Avem un pinter aici, scurtăm, eliminăm această structură care poate să tragă seva, mergem în continuare pe structura ramurei, vedem că nu avem nimic, avem țăpușă, avem fructificare în această zonă, da? O lăsăm pe aceasta, mai avem în această zonă fructificare și aici o bursă, o lăsăm. La fel facem pe toată lungimea și pe toată structura pomului. Acolo unde avem burse, lăsăm. Acolo unde nu avem burse, eliminăm tot ceea ce poate să tragă sevă din această zonă. La fel și în acest caz, scurtăm, eliminăm tot ceea ce poate să priveze pomul de prețioasa sevă. Deci am putea spune că noi vom încerca pe cât posibil să eliminăm toți consumatorii mari de sevă, astfel încât să forțăm pomul să rodească. Și vom căuta în special aceste elemente de rodire. Da? Cum avem aceste țăpuși aici. Și lăsăm în interiorul coronamentului numai ramuri de vigoare mică. Adică nu vom lăsa ramuri de vigoare mare care să consume. Uitați. Vedeți? Și asta faceți pe tot cuprinsul pomului. Per total, ce are de nu vrea să focalizeze, în sfârșit, mergeți și eliminați la elemente structurale de rodire și de prerodire. Adică am putea spune că noi lăsăm în interiorul pomului doar ramurile foarte mici de vigoare mică. Facem numai tăieri de transfer și facem tăieri cât mai aproape spre partea de schelet și de semischelet a pomului. Astfel încât noi nu mai dăm posibilitatea acestuia să genereze sevă către aceste creșteri care le consumă. Avem grijă să păstrăm totuși un raport de vegetație corect față de partea de fructificare. Dar noi tot ceea ce facem aici este să lăsăm aceste ramuri mai mici, microblaste, smicele și nuielușe, care să se garnisească cu rod pe cuprinsul pomului. Deci cam asta facem noi aici și asta o să facem în continuare.
Aici unde întâlnim vatră de rod sau bursă de rod, adică o grupare din aceste burse de rod, aici nu ne atingem sub nicio formă. Unde găsim aceste elemente structurale, pur și simplu nu punem mâna sub nicio formă, le lăsăm în pace să se dezvolte armonios în interiorul pomului nostru. Nu vom lăsa nimic din ceea ce are tendință de creștere spre interiorul pomului. Absolut nimic. Și după ce am făcut tot ceea ce am spus, adică am căutat pe cât posibil să eliminăm aceste ramuri de tip lacom și extremitățile nu le-am mai lăsat să se dezvolte sub nicio formă, aducând rodul cât mai aproape de partea de structura pomului, următorul pas pe care îl vom face va fi să luăm în interiorul pomului o parte din aceste creșteri foarte lungi, dar totodată foarte firave, denumite generic zmicele. Și astfel noi vom face o rărie. Vedeți cum este aceasta foarte lungă, foarte mare, vin la un mugure și o îndepărtez. Mai mă uit pe structura pomului în exterior, mai fac anumite scurtări acolo unde este nevoie, da? Intru pe interiorul pomului și elimin o parte din aceste creșteri care îmi consumă din sevă și mă deranjează, astfel încât să permit totuși pomului să creeze anumită lumină. Dar și acest lucru îl fac acolo unde se creează anumite conflicte. Nu merg pe tot cuprinsul pomului. Adică, efectiv, am putea spune că facem o parte de rărire pe interior. Și mai scurtăm din ele tot așa la elemente de prerodire. Apinte, țăpușe și așa mai departe. Și cam asta mai facem noi pe interiorul pomului. Cam asta mai avem de făcut. Aici, acum ne creează un conflict, venim și facem o scurtare, lăsăm toate aceste ramuri de vigoare mică. Aici avem burse de rod, nu umblăm la ele. Aici putem să facem o tăiere de transfer și cam asta facem pe tot cuprinsul pomului, astfel încât să avem un raport egal între partea de vegetație și partea de fructificare. Și cam acesta este pom. Cam atât am avut de lucru la el, așa cum am spus acolo, am făcut niște temperări de creștere în urmă cu 2 ani, iar acum totul este ok. Avem îndepărtat de toate acele creșteri de tip lacom și tot ceea ce consumă. Dacă vedeți, am scos destul de mult din el, da? Iar acum, din punctul meu de vedere, pomul va fi unul ok și va forța cât se poate de mult creșterile care vor rodi. Așa că, dragilor, atunci când discutăm despre tăierile de stimulare a rodului, de fructificare ale pomului, putem spune că discutăm despre eliminarea majoritară a tuturor elementelor care consumă sevă, în detrimentul celor care sunt de vigoare mică. Și tot ceea ce este puternic, lăsar puternic în el,
decimăm, distrugem, eliminăm și lăsăm doar creșterile mici. Nu ne atingem sub nicio formă de locurile în care avem elemente de prerodire, cum ar fi pinterii, unde avem elemente de rodire, cum ar fi țăpușele, cum ar fi nuielușele. Deci acolo nu umblăm. În schimb, umblăm la toate acele creșteri de vigoare mare care consumă efectiv seva pomului. În momentul în care ne rămân doar aceste elemente, pomul va genera sevă cu precădere către ele, le va dezvolta și le va mulți. Iar acest lucru va conduce la o fructificare mai bună a pomului. Iar până data viitoare, când vom discuta despre alte tipuri de tăieri, eu vă doresc toate cele bune și nu uitați, luați foarfeca, fierăstrău și încercați. Nu mai chemați pe altcineva să vă facă treaba, pentru că aveți suficiente informații aici la mine pe canal, care vă sunt de folos și vă spun cu siguranță că veți tăia pomii fără nicio problemă, chiar voi înși vă. Și dacă greșiți, nicio problemă, corectați anul viitor. V-am pupat!